Și vreau să înțelegem ce s-a întâmplat, pentru că toată industria aviației se întreabă, mă, dar de ce n-au mai zburat oamenii ăia? Ce s-a întâmplat cu ei? Ce s-a întâmplat cu mii de oameni care au rămas în aeroporturi, în Europa? O prezint pe doamna Ramona Colea. Bună ziua, doamnă, director Flightcam. Flightclaim. Cezar Osician, unul dintre piloții Tarom care a avut, spun așa, inapt de zbor. Pot spune așa, domnule? Da. Și Paul Angel, telefon cu noi, director general ANPC. Bună ziua! Bună ziua dumneavoastră, invitațiilor dumneavoastră și telespectatorilor. Vreau să vă întreb, știți că în 8 iulie piloții Tarom, mai mulți piloți n-au zburat, zeci de curse anulate, mii de oameni afectați, domnule Paul Angel. ANPC în acest sens a primit sesizări din partea pasagerilor? Ce s-a întâmplat după ziua de 8 iulie? Da, 8 iulie. Încep cu ultima întrebare. Ce s-a întâmplat în data de 9 iulie? Conducerea Tarom, domnul director general Iordache, împreună cu directoarea comercială, au fost invitați la Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorilor de către mine și de către domnul președinte Sebastian Hotca. Am avut o discuție cu privire la acești consumatori care au rămas blocați în anumite aeroporturi, fie în Europa, fie în țară, fie chiar și în afara Europei. Am evidențiat cursele care nu au zburat în cursul zilei de 8 iulie. Compania Tarom a lansat o adresă oficială de e-mail acolo unde consumatorii pot scrie pentru a revendica eventuale despăgubiri ca urmare a întârzierii sau anulării anumitor curse în conformitate cu prevederile regulamentului european 261. Am reamintit și noi pe pagina de Facebook și pe canalele de comunicare posibilitățile pe care le au consumatorii pentru a-și primi compensațiile în funcție, bineînțeles, de kilometri pe care îi aveau de parcurs și până la 1500, între 1500 și peste primesc suma de 600 de euro maxim, între 250, 400 sau 600 de euro maxim. Ceea ce e important de spus este că există două categorii, cei care au achiziționat biletele direct de pe site-ul Tarom și cei care au achiziționat prin intermediul unor platforme care nu își regăsesc sediul social pe teritoriul României, motiv pentru care Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorilor nu are competența asupra acestor operatori economici și aceste sesizări, reclamații se pot rezolva prin intermediul Centrului European al Consumatorilor sau prin intermediul centrelor europene ale consumatorilor din statele membre ale Uniunii Europene. Ideal ar fi ca pentru viitor consumatorii să-și achiziționeze direct de pe site-ul companiei, fie companii naționale, fie companii, spuneați mai devreme, de Wizz Air, de Ryanair sau orice altă companie, în același timp în situația în care pot să lase conturile bancare, pentru că există o poveste inclusiv cu rambursarea compensațiilor sau rambursarea sumelor de bani cheltuite de consumatori și sunt mai multe sfaturi pe care inclusiv pe pagina de Facebook a ANPC-ului le-am evidențiat. O singură întrebare mai am. ANPC-ul astăzi, conform legii, a aplicat sau există vreo sancțiune pentru faptul că Tarom nu a efectuat acele zboruri? Adică există posibilitatea aplicării unor sancțiuni principale și unor sancțiuni contravenționale complementare a unor măsuri, inclusiv măsura de restituire a sumelor încasate pentru biletele respective, care cele care nu au zburat, inclusiv compensațiile de care vorbeam un pic mai devreme. În acest moment, pentru situația din 8 iulie, este o anchetă, dacă vreți, în derulare a autorității, nu este finalizată, așteptăm ca sumele de bani să fie restituite consumatorilor. Există două variante propuse de Tarom, una prin care li se acordă niște vouchere. În situația în care consumatorii nu sunt de acord cu aceste vouchere, au posibilitatea să opteze, conform regulamentului european, vă spuneam, în funcție de kilometri, 1500 sau mai mult, între 250 de euro și 600 de euro. Menționez faptul că prin intermediul Autorității Naționale pentru Protecția Consumatorilor sau direct la Tarom, compensațiile sunt primite fără a fi oprit vreun comision.
Vă mulțumesc pentru intervenție. Paul Angel a fost cu noi, director în cadrul ANPC. Doamnă, ANPC-ul i-a chemat la raport, nu? Pe domn. Așa, așa a spus... Domnul Paul Angel a spus că a doua zi, pe 9 iulie, conducerea Tarom s-a prezentat la ANPC, nu? Asta cel mai probabil în legătură cu faptul că partea de contract care este, de care este Tarom responsabilă nu a fost efectuată. Da? Deci serviciul de transport nu a fost efectuat către pasager. Probabil pentru asta. Rambursarea în lege scrie clar că trebuie făcută în 7 zile de la data anulării. Deci, față de data de 8 iulie până în data de 15, pentru pasagerii care nu au mai călătorit, există... Păi mâine e 15. Mâine e 15. Poate sunt pasageri care au primit rerutări și acolo este interesant de văzut, pentru că noi, de exemplu, avem pasageri... Vă dau o situație clară. Zborul București-Oradea dimineața la ora 6 anulat. Pasagerii au fost rerutați pe București-Oradea de după amiază. Nu știu dacă pasagerii știu sau chiar și compania aeriană că din 2020 există o decizie a Curții Europene de Justiție care menționează că în cazul în care pasagerul unui zbor anulat sau întârziat este rerutat pe o cursă care din nou este anulată sau întârziată, pasagerul este îndreptățit să primească compensații de 2 ori. Deci, pasagerii curselor de dimineață, rerutați pe cursele de după amiază și care au fost din nou anulate, acele compensații de 250, 400, 600 de euro în funcție de unde au venit fiecare, vor fi plătite de 2 ori. Da. Mă îndrept spre domnul Cezar Osticianu, unul din...